Salutare, prieteni! Haideți să călătorim în lumea insectelor, să aflăm câteva lucruri interesante despre albine. Ați văzut vreodată o albinuță bâziind pe lângă voi? Astăzi vreau să vă spun totul despre albine și de ce sunt atât de grozave. Albinele sunt insecte mici și foarte valoroase. Ele sunt singurele insecte din lume care produc hrană ce poate fi consumată și de om. Au corpuri pufoase, 6 piciorușe mici și aripi care fac bâz. Știați că albinele iubesc florile? Zboară de la o floare la alta, adunând un praf dulce numit polen. Asta ajută florile să crească mari și puternice. Dar asta nu e tot, albinele fac miere. Yummy! Ele duc nectarul de la flori înapoi la casa lor, numită stup. În stup, albinele lucrează împreună pentru a transforma nectarul în miere delicioasă. Unele albine sunt lucrătoare, altele sunt ajutoare, iar o albină specială se numește regina albinelor. Ea este șefa stupului. Albinele sunt super importante pentru lumea noastră. Fără albine, nu am avea multe fructe sau flori frumoase. Așa că, atunci când vedeți o albină, doar salutați-o și lăsați-o să-și facă treaba ei ocupată. Să ne amintim, albinele sunt prietenele noastre. Ele ajută plantele și fac miere pentru noi, ca să ne bucurăm. Mulțumesc că ați bâzduit alături de mine astăzi. Ne vedem data viitoare pentru mai multe fapte distractive. Și nu uitați, albinele sunt foarte importante pentru natură și pentru noi. Break Time 0.5. La revedere, prieteni! Pe curând!